Uite cum vorbim noi singuri și luăm cuvântul. În geam ne bate piatra, în buzunare bate vântul. Fetelor, atenție, se învârte pământul. Ne întoarcem mereu la voi numai cu gândul. Uite cum vorbim noi. Bă, dacă o pui pe asta pe montaj, îți rup capul. Cântec de haiducie, am suit pe curulelii 2010, doamnelor, domnișoarelor. N-avea cur nici țâțe, ca Sandibel. Când m-am trezit, m-am speriat, băi, am fost un băiețel. Am sărit din pat, cum părăsesc puricii blana. Ea sare de gâtul meu și-mi spune că o cheamă Ana. Ana e bună de pus pe rană, care culoarea carivanoului. Și-am zestrat-o, domnul, să-i placă palul mai mult. De la de acolo, alt friend, alt friend. Alt friend înseamnă... Ce, chiar, vreau să te întreb, asta o întrebare, ce înseamnă asta? Adaugă, prieten. Și găsești tot de papagai pe acolo. Da. O chema Delia, am devorat-o într-un cort, că avea ceva așa din gingășia unui porc. O chema Monica, iubea cărucioarele, că alerga după moși cu bani până și-a rupt picioarele. O chema Laura, era combinată cu Andrei, dar în lipsa mea și a lui se băteau turcii la gura ei. Și... cum zice? Add, request, am văzut pe acolo, că am dat la vreo 40 în și mi-a dat aia bani de uite. Dar numai la gagici am dat. Pe dracu, dacă ți-a lipit vreun băiat de mine. La naibă. La naibă, da, ziua, dar de drag, nu să sătui de sături de băieți, nu sătui. Hai mai găsesc și eu o fată, poate mai socializez cu ea, mai găsesc și eu o gagică. Eu am un mare problem, eu sunt mai timid. Păi Facebook-ul pentru timidă mă auzi cu ei, de fapt. Special, da, da. Și cu... Să nu că de-aia nu cont acolo și alții, mă. Păi. În fine. O chema Anca, bea și bora cu sete. Avea ceva din Tom și Jerry, semăna cu gaura din perete. Plină de fițe era Daria, paria ea, că e mai tare decât malaria. Avea rujul negru pe buze, ca așa trebuie. Reușise să își ia centura neagră în mânteiu. O chema Gabi, nu mi-a plăcut, mă lăsa rece, așa că am lăsat o baltă într-o baltă să se nece. Și sunt ele, fetele rele, fetele rele. Doar ele, fetele rele, fetele rele. Sunt ele, fetele rele, fetele rele. Doar ele, fetele rele, fetele rele. O chema Amalia, era din Mangalia și-a plecat după semințe la produs în Italia. O chema Nina, iubea heroina. Eram în wc cu poza ei când a lovit-o mașina. O chema Maria, era verde în cap când a descoperit s-a sufocat. Dar știi că seriozitatea presupune o anumită stabilitate, așa, știi? Poți să ai încredere în omul ăla care e serios, așa. Sunt serios, sunt serios, sunt serios, sunt serios. O chema Sorana, nume de cod iguana. Am pus o capră, i-am luat banii și am furat icoana. O chema cum boana lui, chema sigur nu Linda. A făcut infart când a descoperit oglinda. O chema Nico, cap de mort, așa arăta. M-am părăsit într-un sfârșit că mă uitam pe lângă ea. O chema Andreea, era bună rău cândva. O dus cu ochii deschiși, iar la final înghițea. O chema Miha, ținea la mine, a dat de știre că a ieșuat în pat cu un lipit din os la mână. Nu am trecut peste preludiu. M-am trezit când m-am trezit eu în vis, bă, dracu. Când m-am trezit eu în vis direct, microfonul era direct deja pupăcios și un pic umed. Nu știu de ce, dar eu am efectul ăsta asupra oamenilor în general. O chema Corvina, un nume de căcat. I-am dat un CD cu bănică, am vomitat și am plecat. O chema Irina, avea părul lins de neatins. S-a zburat de la 7 în prima noapte în care a nins. O chema Cumva, curva era, țea până în pat. Cu ea n-am stat, s-a măritat cu un lache impotent și bogat. Bă, dacă o pui pe asta pe montaj, îți rup capul. Fetele rele, fetele rele. Doar ele, fetele rele. Foarte sus acolo ai search. Search e un fel de cată. Cată. Cată spui că nu permite. Cată, nu se zice în cată. Dacă vreodată o să-ți faci, nu ca aia, dacă vreodată îți faci un cont de Facebook, dai acolo, Divin. La Divin o să se despartă în două mari subcategorii. Divin părât și acolo să vezi SSH părât. Sau Divin full time, full option. Full HD. E produse bate piatra, în buzunare bate vântul. Fetelor, atenție, se învârte pământul. Ne întoarcem mereu la voi numai cu gândul. Uite cum vorbim noi singuri și luăm cuvântul. În geam ne bate piatra, în buzunare bate vântul. Fetelor,
Atenție, se învârte pământul, ne întoarcem mereu la voi numai cu gândul.